Ți-ai pus vreodată întrebarea de ce? Ori de câte ori intri într-un supermarket, ajungi să cumperi mult mai mult decât ți-ai propus. Ai intrat pentru lapte și ești cu un coș plin. Ei bine, nu e o coincidență. Supermarketurile sunt adevărate labirinturi de trucuri psihologice, toate gândite pentru a te face să cheltuiești cât mai mult. Astăzi, îți voi dezvălui secretele bine păstrate ale acestor temple ale consumului. Fii pregătit, pentru că ceea ce vei afla te va face să privești cumpărăturile cu alți ochi. Plasarea produselor pe rafturi. Imaginează-ți rafturile supermarketului ca pe un câmp de bătălie. În fiecare zi, mărcile se luptă pentru cea mai bună poziție pe rafturi. De ce? Pentru că locul în care sunt plasate produsele poate fi diferența dintre a fi văzute sau ignorate. Cele mai scumpe produse, exact, sunt plasate la nivelul ochilor tăi. E o mișcare inteligentă. Gândește-te, dacă îți sar direct în ochi, probabilitatea de a le cumpăra crește exponențial. Iar produsele pentru copii, la nivelul ochilor lor, ca să poată implora părinții să le cumpere. De fapt, întregul raft este o invitație subtilă la cheltuieli mai mari. Dispunerea magazinului. Acum, să vorbim despre structura magazinului. Ai observat că produsele de bază, cum ar fi laptele, pâinea sau ouăle, sunt întotdeauna plasate în partea din spate a magazinului? E o strategie perfectă. Pentru a ajunge acolo, trebuie să treci pe lângă rafturi pline cu tentații, iar șansele să adaugi ceva în coș pe drum sunt imense. Și ai observat că majoritatea magazinelor te direcționează spre dreapta imediat ce intri? E simplu. Cei mai mulți dintre noi suntem dreptaci, iar acest traseu ne face să fim mai deschiși la cumpărături impulsive. Totul este gândit pentru a te face să cumperi mai mult. Promoții și reduceri false. Hai să vorbim despre acele mari reduceri care ne fac cu ochiul de pe fiecare raft. Să fie chiar așa de grozave? Nu întotdeauna. Uneori, prețurile sunt doar un pic mai mici decât de obicei sau chiar la fel. Dar cu o etichetă care strigă ta promoție, te fac să crezi că ai prins o afacere. Și când vezi acele pachete combo, te gândești că ai dat lovitura, nu? Dar dacă te uiți atent, vei vedea că uneori nu e mare diferență între prețul pachetului și al produselor cumpărate separat. E doar o iluzie care îți golește portofelul. Muzica și iluminatul. Și ce zici de atmosfera magazinului? Ai observat cât de plăcut e să te plimbi printre rafturi? Muzica e lentă, relaxantă și te face să te miști mai încet. Ce înseamnă asta? Că petreci mai mult timp în magazin și ai mai multe șanse să pui lucruri în coș. Și iluminatul e conceput să scoată în evidență anumite produse, să creeze o atmosferă caldă și primitoare. Totul contribuie la o experiență de cumpărături care să te facă să te simți bine și să cumperi mai mult. Rearanjarea produselor. Ești frustrat când magazinul tău preferat își schimbă aranjamentul și nu mai găsești mai nimic? Ei bine, nu e întâmplător. Schimbările frecvente în aranjamentul produselor sunt menite să te forțeze să explorezi și alte secțiuni. Căutând ce ai nevoie, vei trece pe lângă multe alte produse și s-ar putea să adaugi în coș câteva pe care nu le aveai pe listă. Acest haos organizat este doar o altă tactică pentru a te face să cheltuiești mai mult. Produsele de marcă proprie și capetele de raft. Hai să vorbim și despre produsele de marcă proprie. Supermarketurile le promovează intens, pentru că au marje de profit mai mari. Le vei găsi plasate strategic lângă brandurile cunoscute ca să pară o alternativă mai ieftină și totuși de calitate. Iar acele capete de raft, unde sunt plasate promoțiile, sunt cele mai scumpe și dorite locuri din magazin. Produsele de acolo atrag toată atenția și deseori ajung direct în coșurile noastre. Acum, că ai aflat toate aceste secrete, data viitoare când intri într-un supermarket, fii atent la detalii. Acum știi cum ești influențat să cumperi mai mult, cum fiecare pas, fiecare decizie e ghidată subtil de strategiile magazinului. Dar nu uita, puterea de a decide ce pui în coș e a ta. Folosește aceste informații și cumpără inteligent, fără să cazi în capcanele bine ascunse. Așa că, la următoarea vizită în supermarket, amintește-ți că ești cu un pas înaintea lor. Dacă ți-a plăcut acest videoclip și vrei să afli mai multe secrete din culisele altor industrii, nu uita să dai like și să te abonezi. Lasă-mi un comentariu cu alte subiecte pe care ai vrea să le explorăm împreună. Până data viitoare, cumpărături inteligente!